Ce reprezintă chirurgia ghidată robotic? A apărut în ultimii 15-20 de ani o procedură minim-invazivă, care este procedura robotică. Ce ne-a adus nou procedura robotică? Se vede mai bine, tridimensional, imaginea este și mai mult mărită, cam de 10 ori față de chirurgia laparoscopică, inciziile sunt mai mici, eu ca și chirurg văd mai bine, stau comod, urmăresc cu multă atenție ceea ce se întâmplă acolo, este pe de altă parte mult mai avantajos pentru dumneavoastră ca și pacienți. Robotul nu operează singur, el operează prin mâna chirurgului. Este un instrument care ajută chirurgul să efectueze intervenția chirurgicală. El îi modelează mișcările. Dacă am face un clasament, chirurgia robotică este topul. Acum putem să efectuăm intervențiile mult mai ușor, da? Mai ales ceea ce presupune manualitate, suturi, secționări și așa mai departe, urmată de chirurgia laparoscopică și apoi de chirurgia clasică.